Bună, bine te-am regăsit, Daniela Simulescu aici. Mă bucur să ne revedem sau mă bucur să ne vedem pentru prima dată. Emisiunea aceasta, să știi că am gândit-o de foarte mult timp. Încă de când am lansat proiectul AstroSense, am zis trebuie să fac o emisiune de genul ăsta, asta și pentru că foarte mulți m-au întrebat. Daniela, cum stă treaba cu, imediat îți spun subiectul, ce să ne așteptăm de la, cum putem proceda, care sunt cele mai importante tranzite, Daniela, există o corelație între și între. Și am zis, domnule, eu aș putea să fac o emisiune despre acest subiect, pentru că știu și eu care sunt niște tranzite, care sunt niște mișcări implicate, care sunt niște factori astrologici pentru acest subiect. Însă am zis să chem un specialist, un om care știe cu ce se mănâncă subiectul pe bune, care lucrează într-un domeniu care are legătură cu aceste detalii și m-am gândit să o invit pe Cătălina Mărăcineanu. O să vă spun imediat, Daniel, încă nu a arătat, te rog frumos. Deci am invitat-o pe Cătălina. Am invitat-o pe Cătălina să vorbim despre Bitcoin, domnule, despre criptomonede, despre blockchain, despre bursa de valori, pentru că trăim vremuri foarte tulburi, odată din perspectiva știrilor despre Ucraina, așa și despre bursa de valori, ce se întâmplă, toți indicatorii sus, jos, ce e acolo și piețele financiare se schimbă de la o zi de alta la alta. Există foarte multă instabilitate financiară, nu știm ce să facem. Deci, pe de o parte vom vorbi de aceste criptomonede, care sunt peste tot în ultimul timp, ne mănâncă zilele, toată lumea vrea să investească, toată lumea se teme, nu știe nimeni care ce-i pe bune și ce nu-i pe bune și vreau să vorbim și despre bursa de valori și despre oarecare previziune financiară, ce ne așteaptă pe noi, pe planeta aceasta, că despre noi vorbim deocamdată, mai ales în următorii ani, să zicem, dar să știți că aspectele de care vom discuta cu Cătălina se raportează nu doar la câțiva ani, ci și mai multe decade, aș putea spune, pentru că vor fi în perioada următoare niște conjuncții planetare destul de importante care vor schimba fața Pământului, fața planetei, mai ales din punct de vedere financiar. Bun! Daniel, poți să ne arăți pe Cătălina aici? Bun, v-am promis eu că o să vă aduc specialiști pe care nu-i vedeți în alte părți, specialiști tineri, specialiști care sunt inovatori și, bineînțeles, pe Cătălina am ales-o nu doar pentru că este astrolog, dar este și economist. Cătălina are foarte multă experiență în sistemul bancar și cine putea să ne vorbească despre aceste lucruri dacă nu cineva care a lucrat acolo. Eu n-am lucrat, eu o să vă explic din perspectiva mea, unui simplu muritor care se gândește cum să investească banii să fie mai bine. Dar Cătălina vine și o să ne explice așa foarte punctual, practic, să înțeleagă toată lumea. Dar Cătălina, încă o dată îți mulțumim mult de tot pentru faptul că ai acceptat invitația noastră. Bună ziua, Daniela! Bună ziua tuturor! Mulțumesc pentru invitație și pentru introducerea pe care mi-ai făcut-o. Vreau să te felicit și eu pentru proiectul tău și pentru ceea ce faci. Vreau să spun că de multe ori când te ascult, mai învăț și eu câte ceva, deși studiez de câtva timp astrologie. Nu spune tu, lasă-mă să spun eu acest lucru. Ok. Așa, bun. Mulțumesc și eu, Cătălina! Ce aș vrea să vă mai spun despre Cătălina, că mi-am notat aici câteva detalii pe care nu vreau să le greșesc. Așa. Cătălina a absolvit relații economice internaționale, cum zicem noi, ASEU-ul, deci matematică, finanțe, economie pe pâine. Așa. Are un master în managementul sistemelor bancare, deci încă un indicator că se pricepe foarte bine la acest subiect. Deci, din ce mi-a povestit ea, ea are 9 ani de experiență în sistemul bancar și Cătălina se pricepe și la asigurări, mi-a povestit. Iar acum, în ultimul timp, lucrează în sistemul de telecomunicații. Deci, cu siguranță știe piețele astea financiare mult mai bine ca mine. Ce mai e de spus de Cătălina? E că undeva prin 2012 s-a apucat ea de astrologie ca să-și dea seama, domnule, dacă a ales bine cariera, dacă îi se potrivește, pentru că ea visa să facă altceva atunci, din ce mi-a povestit Cătălina, dar nu o să dăm atât de mult din casă. Na, mai păstrăm și pentru tine, sunt detalii personale. Și s-a apucat ea de astrologie, domnule, prin 2012 și să vadă, domnule, mi-am ales bine sau să mă duc spre ce vise sau spre ce mi-aș imagina eu, spre ce aș crede. Iar Cătălina, țin să vă spun că în astrograma ei avem așa. Avem un marcaj de fecioară, avem ascendent în balanță și de gemeni marcaj. Deci o combinație din aceasta și puțin artistică și puțin creativă, dar și foarte pragmatică, așezată și pusă pe calcule și pusă pe tot timpul pe o analiză permanentă. În 2012, după cum vă spuneam, s-a apucat de astrologie, iată 10 ani în care a studiat.
Și pentru că ea a lucrat în sistemul bancar, ce a zis? Domnule, hai să mă acces pe astrologia financiară. Și de aceea pot să vă spun că este printre puținii astrologi din România care face calcule, care face analize. Eu pe Cătălina am cunoscut-o mult mai mult la niște congrese ale astrologilor din România, pentru că ea are acolo tot felul de seminare, de prezentări, în care ne povestește care este legătura între ce se întâmplă cu piețele mari financiare și ce se întâmplă la noi în țară. Și cineva pe Facebook acum ceva timp mi-a zis, Daniela, simt și mie cu criptomonedele. Și a zis, domnule, eu ți-aș spune, dar nu pot. Bun, Cătălina, hai să începem. Așa, pe înțelesul tuturor. Le-am spus că faci astrologie de atâția ani, că te preocupă astrologia financiară, că ai lucrat în bancă. Știi ce mă interesează pe mine? Ca să înțeleagă toată lumea. Că eu așa vorbesc cu toți invitații mei. Le zic, domnule, m-ai întâlnit la o terasă undeva, eu sunt o necunoscătoare și tu îmi spui cu ce te ocupi. Și eu vin și te întreb, măi Cătălina, ce este aceea o criptomonedă? Ce e treaba cu Bitcoinul ăsta? Explică-mi și mie, te rog frumos. Înainte de a discuta din punct de vedere astrologic. Ok, criptomonedele sunt sunt monede virtuale digitale, surogat, nebancare, care sunt folosite ca mijloc de plată. Ele utilizează criptografia, care este o scriere securizată și derivă din ramura matematicii, care se ocupă cu securizarea informației și cu autentificarea și restricționarea accesului într-un sistem informatic. Aceste criptomonede au la bază tehnologia blockchain. Ce este tehnologia blockchain? Este o bază de date. Aceste baze de date, în loc să fie stocate pe un server central care poate fi accesat de toți utilizatorii, ele sunt stocate pe calculatoarele utilizatorilor din toată lumea. Și ce este atrăgător la această tehnologie sau ce o face atrăgătoare este faptul că este descentralizată. Adică dacă sistemele bancare moderne sunt sub incidența unei bănci centrale, cum este la noi BNR-ul, acesta nu are un sistem de supraveghere. Încă, pentru că există, au apărut articole în presă în ultima perioadă, chiar și la noi, această tehnologie și criptomonedele, se dorește o reglementare a acestora. Și ce vreau să mai adaug, că aceste criptomonede și tehnologia blockchain s-a dezvoltat începând cu 1989, când a debutat conjuncția Saturn-Uranus. De atunci, deci de aproape 30 de ani. Saturn-Uranus în Capricorn erau atunci, dacă nu mă înșel, Cătălina, în 89, nu? A debutat ciclul, da, erau, cred, da, în Capricorn, ciclul Saturn-Uranus, iar acum, în 2008, când ele au ajuns la faza de opoziție, a luat naștere Bitcoin, iar acum când ne aflăm în faza de quadratură, este un nou avânt al acestei tehnologii și vedem cum criptomonedele și tehnologia blockchain este din ce în ce mai mult în centrul atenției și din ce în ce mai mult este căutată și monedele acestea virtuale se doresc a fi un nou mijloc de plată, viitorul banilor, ca să zic așa. Da, cert este că lucrurile au mers, s-au umflat așa, mai ales în perioada de pandemie, când am avut conjuncția Saturn-Pluton Capricorn, am avut și Jupiter în Capricorn. Dar ca să le explicăm puțin oamenilor, deci în 1989, când ne-ai povestit tu că a început această treabă, aveam conjuncția Saturn-Uranus, așa, în Capricorn. Pe urmă, când mi-ai spus în 2008, acestea era opoziția. Da, ce înseamnă opoziție? Înseamnă 180 de grade. Iar acum avem Saturn-Uranus în quadratură, adică în unghi de 90 de grade, cu acel moment în care a început, în 1989, ca să le povestim oamenilor de faptul că aceste planete, planetele transpersonale și transgeneraționale, vorbim de Jupiter, Saturn, Uranus, Neptun și Pluto, acestea au un mare impact prin tranzitul lor, prin tranzitele lor, în tot ceea ce privește piețe financiare, război, evenimente importante și hazarde în lumea în care trăim, pe planeta în care trăim. Îmi spuneai tu de Bitcoin, că ai o astrogramă pentru Bitcoin. Îmi poți spune despre ce e vorba? Daniel, o să te rog să ne și ilustrezi, te rog frumos.
Da, bineînțeles. Cu astrogramul Bitcoin, Daniel, da, te rog. Așa, spune-ne, Cătălina. Mulțumesc pentru completare, Daniela. Da, Bitcoin a fost lansată în 3 ianuarie 2009. Se știe ora, este ora 18 UTC, Universal Time, da? Dar nu se știe locația exactă. Majoritatea astrologilor iau în calcul Londra pentru că atunci a fost dată ora, da? 18 Universal Time. Însă există astrologi, există teorii în domeniul acesta al astrologiei financiare că o altă locație ar putea fi Washington DC. Eu am studiat ambele astrograme, tind să iau un calcul, să o iau pe cea de-a doua cu locația Washington DC. Și avem aici în fie că e Londra, dacă este Londra, avem un soare, câteva cuvinte să spun acum despre astrograma Bitcoin. Soarele, da, esența este în Capricorn. În această situație, ascendentul ar fi în Taur, iar luna ar fi în Berbec. Luna arată atitudinea publicului, da, față de... de o companie, pentru că așa cum o astrogramă natală arată esența personalității unei persoane, în astrologia financiară noi putem utiliza harta natală la nașterea unei companii ca să vedem informații despre compania respectivă, despre atitudinea publicului față de compania respectivă, posibilitățile ei de creștere sau de stagnare. Și aici avem, într-adevăr, soarele în Capricorn. Am putea spune la prima vedere, ok, Capricornul are de-a face cu, sau este asociat cu tradiția, cu sistemele bancare tradiționaliste. Mai avem apoi Venus în Pești. Venus este asociată cu banii într-o hartă natală. Este în semnul, într-un semn de apă, mutabil, volatil al peștilor, ceea ce arată, poate arăta în astrologia financiară caracterul volatil, da? Că există mișcări de prețuri, da? Schimbări de trend. Și, cum spuneam mai devreme, luna aceasta în Berbec, care vine cu acțiune, curaj, dar și impulsivitate, poate, da? Și faptul că, ce spuneam mai devreme, volatilitate, da? Schimbări. Văd că luna este chiar în casa 12 a acestei astrograme și văd că este în careu și cu Marte, deci cu alte cuvinte, iarăși multe momente din acestea de grăbeală, de repeziciune, de nu stați să te gândești, bănuiesc. Exact, iar în casa a 12-a poate arăta și nu neapărat caracterul ascuns, dar casa a 12-a este asociată și cu înstrăinarea sau cu nu știu, cu meleagurile, ca să zic, îndepărtate și ar putea să arate în această situație faptul că Bitcoin este utilizată la scară largă peste tot în lume sau, nu știu, poți face tranzacții oriunde te afli, chiar și departe de țara ta natală. Mai avem luna la fel în care cu Pluto, în astrologia financiară, Pluto... Da, în care o cu Pluto. Este asociat cu marile finanțe. Deci și de aici observăm caracterul... Când e o criză mare financiară, Pluto își face de cap, exact, pe cer. Da, și cum vom vedea mai târziu, are un rol important și în harta New York, bursei de la New York. Spune-mi, te rog frumos, Cătălina, având luna în casa a 12-a, crezi că are legătură și cu faptul că noi nu suntem foarte... Adică nu este o tehnologie pe care oamenii să o stăpânească atât de ușor, adică unele lucruri nu le știm sau, nu știu, toată lumea încearcă să-și dea seama, adică e vorba ta, nu un caracter secret neapărat sau ascuns, dar efectiv nu ai acces atât de ușor la algoritmul din spatele
acestei tehnologii, mă gândesc. Cu siguranță, cu siguranță nu ai acces la algoritm. Poate arăta și caracterul secretizat, exact ce spuneam mai devreme despre criptografie, da? Că utilizează criptografia pentru a fi cât mai greu de îmi vine termenul în engleză, breach, de a fi spart, da? Așa, într-adevăr, nu că nimeni nu are acces. Ai acces mai greu, ai nevoie de anumite cunoștințe. Și mai arată și caracterul inovator, pentru că vorbim de berbec, da? Prima zodie, da? Luna în berbec, deci caracter inovator de pionierat în acest domeniu. Am înțeles. Deci cam așa arată, Daniela, o să te rog să ne mai arăți încă o dată astrograma întreagă. Astrograma Bitcoin-ul, pentru cei care nu știau și pentru cei care vor de acum încolo poate să facă anumite tranzite sau să se uite pe astrograma acestei monezi. Oricum, mi se pare foarte interesant că am văzut acolo în Uranus, în Pești, la gradul 19, foarte aproape de conjuncția Jupiter-Neptun de anul acesta, Cătălina, despre care vom discuta imediat. Bun, ne-ai povestit despre criptomonede, ne-ai povestit despre blockchain. Hai să vorbim puțin despre evoluția acestei criptomonede sau oricum evoluția acestui domeniu în ultimii ani. Pentru că tu mi-ai trimis niște imagini cu anumite tranzite de-a lungul timpului și insistam eu foarte mult perioada de pandemie, pentru că acolo simt că s-au întâmplat lucruri în astrograma Bitcoinului și simt că de acolo au pornit. Știi cât am stat acasă în timpul carantinei și cred că nu doar noi în România, am tot auzit de oameni care au început să investească și să mă întrebe, ți-ai cumpărat cripto, ai investit, Daniela, să vezi câți bani faci, că dacă ți-ai luat acum câțiva ani, acum ar fi ajuns la nu știu ce sumă. Și în același timp aud foarte multe persoane care îmi spun, domnule, nu e ceva sigur, nu-mi dau seama, e ceva, nu misleading, nu că te înșeală, dar pur și simplu nu sunt sigur, nu mi-aș băga banii acolo până nu sunt sigur de ceva. Hai să ne uităm puțin la ce crezi tu că este cel mai important, anul cel mai important pentru Bitcoin sau pentru această tehnologie? Anul cel mai important. Au fost mai multe etape în evoluția Bitcoin și a prețului Bitcoin. Anul trecut am avut două praguri de referință, da, în major all time, îmi vine citind atâta timp în engleză, îmi vin termenii în engleză, da? Deci două maxime. Unul a fost în aprilie anul trecut, iar cel de-al doilea a fost în noiembrie 2021. Da. Daniel, o să te rog să ne arăți astrograma din aprilie 2021, tranzite Bitcoin în aprilie 2021. Numai puțin. Așa, tu poți să ne spui, Cătălina, te rog frumos ce vrei să ne spui. Așa. Bun, ce vreau să spun ca o completare la astrograma Bitcoin, vedem acel stelium, acea aglomerare, stelium, aglomerare de planete și în casa a 10-a, în vărsător și, cum bine știm, vărsătorul este un semn al inovației asociat cu tehnologia. Deci era normal oarecum ca această monedă să aibă marcaj pe vărsător. În această astrogramă este în casa a 10-a, este casa imaginii societate, imaginii socioprofesionale. Vedem acolo și un Neptun care uneori, în funcție de aspecte, poate să ne ducă la caracterul de iluzoriu, da? Cum spuneai tu mai devreme, că aș investi pentru că nu e nimic solid. Ceață. Neptun înseamnă ceață, pentru cei care nu știu. Adică e chiar iluzoriu, chiar ceață, chiar haos. Exact. Exact. Și apropo de, o să vorbim imediat de conjuncția Jupiter-Neptun din aprilie anul acesta. Ce vedem însă în aprilie anul trecut? Vedem în berbec o aglomerare de planete, da? O lună nouă acolo și Venus peste luna monedei Bitcoin, deci vedem o accentuare. Uranus în ascendent, se pare că acest Uranus este de bun augur. Uranus este, cum spuneam mai devreme, de fapt Uranus în astrologia financiară este asociat cu bursa, cu mișcările imprevizibile, cu noul, da? Și peste ascendentul acestei hărți natale poate să aducă schimbări bruște de direcție. Cum a fost acel preț, primul preț high a fost undeva la $63,000 în aprilie 2022. Vedem de asemenea în tranzit Saturn și Jupiter peste casa a 10-a.
Jupiter cred că era la grad sau se apropia de Neptun și a dat așa, ar fi putut, am putea deduce de aici iluzia, da? Iluzia că putem face bani, că ne putem îmbogăți ușor și repede tranzacționând această monedă. Așa, și dacă am putea să vedem cea de-a doua astrogramă. Da, Daniel, deci aici a fost prima dată când Alina să înțelegem. Daniel, o să te rog să ne arăți acum harta din noiembrie 2021 a Bitcoinului, tranzitele. Deci să înțelegem că undeva în aprilie 2021 am avut de-a face cu high price, adică cel mai mare preț. Și atunci, pentru că am avut acele planete în casa 10, abonuiesc că vorbesc și de oarecare promovare și vizibilitate. Adică după anul de pandemie toată lumea a vrut să cumpere. Așa, mulțumim frumos. Acum să ne uităm în tranzitele. Daniel, nu, asta este bursa din New York. O să te rog să-mi dai tranzite Bitcoin noiembrie 2021. Numai puțin, Cătălina. Numai puțin, Daniel, ți-o trimit eu. Ne-o poți da pe Cătălina, te rog frumos, și o să ne spună ea despre ce este vorba. Da, în 12 noiembrie 2021 a fost cel de-al doilea major high, da, cel mai mare preț, undeva la 68 de mii de dolari. Într-adevăr, prețul a crescut și datorită mesajelor transmise de Elon Musk, da, de susținere. Imediat că i-am trimis lui Daniel, așa, spune-ne. Da, de susținerea acestei monede, apoi a mai fost faptul că El Salvador acceptă Bitcoin anul trecut, da, Bitcoin ca mijloc de plată. Deci au fost așa câteva semnale, da, poate unii au vrut să influențeze prețul și fie au dat aceste știri. Cert este că deschiderea aceasta către nou, către tehnologie, manifestată de către unii investitori, de către țări, cum am spus, El Salvador, au dus la popularizarea interesului pentru Bitcoin. Bineînțeles, Jupiter în tranzit peste casa a 10-a a fost de bun augur, iar conjuncția Jupiter-Saturn din decembrie 2020, care a fost peste casa a 10-a a astrogramei Bitcoin pentru Washington DC. Avem și harta acum din noiembrie 2021, Cătălina. A fost de bun augur. În regulă. Bun, ce avem în noiembrie 2021? Avem soarele în tranzit în Scorpion, care a fost în Scorpion alături de Marte și de Mercur. Mercur este și ea o planetă asociată cu tranzacțiile, cu comerțul în astrologia financiară. Iar Marte este stăpânul lunii, da? Este, guvernează zodia berbecului, zodia în care se află luna monedei Bitcoin. Deci, pe de o parte, asta ar fi putut, să zicem, să contribuie la creșterea prețului. De asemenea, luna, da, știm, tranzitele lunii sunt destul de sensibile, sau unele hărți ale companiilor sunt destul de sensibile la tranzitele lunii și observăm acolo luna tocmai trecuse în tranzit peste Jupiter, s-a apropiat de casa a 10-a, Uranus din ce în ce mai aproape de ascendent. Alți factori care au dus la creșterea prețului Bitcoin. Și ce vreau să spun, apropo de ce ai spus tu mai devreme, că în pandemie lumea stătea și se gândea, făcea strategii, vreau să spun că am profitat și eu de conjuncția Jupiter-Saturn în Vărsător și pe lângă faptul că am studiat acest domeniu, mi-am încercat puțin norocul. Nu cu Bitcoin, că este peste puterile mele, dar este un principiu în economie care spune să nu-ți pui toate ouăle în același coș, da? Adică investești, acum poți investi și în acțiuni și uite, ai și criptomonedele care reprezintă o parte din viitorul banilor, în opinia mea. Mai ales cu tranzitul planetei Uranus acum în zodia Taurului și cu tranzitul nodului Nord. Taurul este asociat cu banii, cu resursele materiale și financiare și, practic, aceste două tranzite conduc la o transformare a banilor și a modului în care noi ne vom raporta la bani de acum înainte. Să le spunem oamenilor că Uranus este planeta inovației.
și că va sta în Taur până în 2025-2026 și să le spunem oamenilor că nodul Nord va sta în Taur până în iulie 2023. Deci cel puțin până în 2023, acestea două sunt una lângă alta și e clar că se va restabili, se va da așa un reset la tot ce înseamnă modul în care gestionam noi banii, modul în care ne raportam la economii, în primul și în primul rând, la sistemul bancar, la resurse și la ce facem cu salariul nostru. Uranul stă aproximativ 7 ani într-un semn zodiacal, să le spunem oamenilor, așa, și nodurile stau undeva la 18 luni, dacă nu mă șel ceva de genul, dacă din ce țin aminte. Da, 18,6 luni. Așa. Da, exact. Nodurile... oamenii știu de astrologie că nodurile au legătură cu karma și cu destinul, dar de fapt dau o direcție, iar Uranus pe unde trece îi place să inoveze, dar mai întâi lui Uranus îi place să te oblige să renunți la ceea ce este vechi și foarte conservator. Fiind în Taur până în 2025, o să ne fie foarte greu pentru că mulți nu vor renunța atât de ușor la salariu sigur, clar, la pensie. Doamne, cred că s-ar putea să vorbim și de pensii, mai puțin că o să trebuie la unda pe Cătălina și despre acest aspect. Deci cu siguranță următorii ani mulți vor fi expuși la aceste noi domenii, la aceste noi părți din tot ce înseamnă financiar, din zona economiei. Bun, Cătălina, deci ne-am dat seama, undeva în aprilie am avut un high și am mai avut și undeva în noiembrie. Exact. Adică cum povesteai și tu, pentru că avem zona aceasta iluzorie și avem foarte multă ceață, foarte mult haos, va creștea, va scădea, va creștea, va scădea, adică nu avem o liniaritate, nu avem o predictibilitate, că Uranus în Taur numai predictibilitate nu o să ne dea până în 2025. Bun. Exact. Dacă ar fi să ne gândim în momentul acesta, Cătălina, la tot ce înseamnă high Bitcoin, că ăsta este primul, de aici pornim, știi? Bănuiesc că și celelalte criptomonede tot la Bitcoin se raportează, că de acolo a început toată treaba. Dacă ar fi să ne gândim acum, nu știu, dar o să rog pe Daniel să ne mai așeze încă o dată astrograma Bitcoin, pur și simplu, și să ne uităm cam ce se întâmplă în perioada următoare. Că oamenii, ok, ne-ai povestit de aia, dar învață-ne sau ajută-ne, Cătălina, să ne dăm seama în următorii ani ce se va întâmpla. Ne așteaptă vremuri interesante, din toate punctele de vedere. Vreau să mai fac o completare, să duc o completare la ce ai spus tu apropo de Uranus în Taur care revoluționează. Ultima oară, adică în istorie, am mai avut de-a lungul timpului Uranus în Taur și în 1700 a fost, 1750 cam așa, a fost revoluția industrială și practic atunci s-a trecut de la o economie agrară la o economie bazată pe industrie și mașini, deci a fost o adevărată revoluție tehnologică. Apropo de tranzitul nodului Nord în Taur, la tranzitul anterior, în 2003-2004, cu un an în urmă, a fost lansată moneda euro. Da? Deci ia uzi! Da, deci a fost o cum să zic, o ceva, o unitate, da, în Europa și dorința unor țări de a face ceva comun. Ei, acum s-ar putea să fie de a face ceva comun global. Bun, revenind la Bitcoin și la criptomonede. Criptomonedele sunt prin natura lor idei, da? Nu au ceva tangibil în spate. Prin urmare, le putem asocia cu zodiile de aer. Dacă și acum o să fac referire la conjuncția Jupiter-Saturn din Vărsător, dar înainte de aceasta a mai fost o conjuncție în semne de aer în balanță în 1981 și odată deci, din 1981, de la ultima conjuncție în semne de aer, au luat în vânt instrumentele financiare, da? Activele de acest gen. Conjuncția aceasta din Vărsător din 2020 este prima dintr-o serie de conjuncții care vor avea loc aceste două planete, da? vor merge în tandem în următorii 200 de ani. S-a încheiat, ele anterior au fost în semne de pământ, da? Pământul este asociat cu activele tangibile, da? Cu bunurile materiale și practic a luat sfârșit, ca să zic așa, această eră a bunurilor sau nu mai sunt atât de importante, nu se mai pune atât de mult accent pe active tangibile, pe bunuri materiale și începe o nouă eră, cea a ideilor. Uranus în 2026, da, după ce încheie tranzitul în Taur, va intra în Gemeni.
Deci, și cum am spus mai devreme, că monedele virtuale sunt prin natura lor idei și le asociem cu semnele de aer, deducem că în viitor tranzitul lui Uranus în Gemeni va aduce revoluție sau schimbări, modificări și pe piața cripto. Urmează vremuri interesante pentru Bitcoin, din ce am studiat și la momentul potrivit, undeva 2031, pentru că se va încheia un ciclu atunci și va fi un moment de cotitură, ca să zic așa. Deci dacă Bitcoin supraviețuiește până în 2031, va deveni, ca să zic așa, o monedă de referință. De ce spun asta? Pentru că așa cum spuneai și tu, Uranus stă în Taur până în 2025-2026. Există teorii în astrologia financiară, teoria tranzitului nodurilor lunare prin zodii a lui Issei McWriter, care a fost o pionieră în acest domeniu, iar conform acestei teorii, tranzitul nodului nord prin zodii, când atinge zodia vărsătorului, activitatea economică atinge un minim. Deci, practic, noi acum, nodul nord este în tranzit în Taur, urmează berbecul, pești, vărsător. Deci, cumva, activitatea economică cunoaște o descreștere, va atinge un minim undeva în 2025-2026. Deci, și atunci e periculos să investești, cu alte cuvinte, sau atunci ar trebui să cumpărăm? Cătălina, spune-ne tu. Atunci. Atunci. Deci dacă vrem să cumpărăm această monedă sau să ne ocupăm de zona de criptomonede, atunci, în 2025-2026, exact. Așa? Exact, da. Da. Asta voiam să mai știu. Cu alte cuvinte, perioada aceasta e destul de instabilă. Pe urmă mai vine și conjuncția Jupiter-Neptun din aprilie anul acesta, care se va întâmpla în pești peste, dacă țineți minte, vă uitați acolo peste Uranusul Bitcoinului, cu alte cuvinte, altă instabilitate. E ca și cum ca un magician care vine și te vrăjește așa și îți spune, tu bagă banii, tu dă-ne acum ca să vezi, și te și prinde, pentru că știi că ăsta este viitorul și parcă ai vrea să faci, dar nu știi cât, cum. Deci, cu alte cuvinte, uitați, Cătălina ne-a ajutat așa, ne-a zis că dacă nu ne-am băgat ouăle în coșul Bitcoinului, cu alte cuvinte, undeva în 2025-2026 va fi foarte, foarte bine, iar în 2031 ne vom da seama că lumea nu mai e doar cu banii din salariu sau banii pe care îi avem în mână, așa, ci o s-ar putea să avem și foarte multă monedă virtuală în viața noastră. Bun. Cu siguranță! Cu siguranță. Bun, bun. Aș vrea să le repetăm totuși oamenilor, pentru cei care, nu știu, poate știu doar astrologie personală, să spunem așa, aș vrea să le spunem încă o dată despre tranzitele cele mai importante din astrologia financiară. Poate la un moment dat vom discuta și despre crizele financiare de-a lungul timpului, să le spunem ce s-a activat în momentul respectiv. Deci mi-ai povestit tu că întotdeauna Saturn-Uranus, așa, este un aspect important. Așa, după care mi-ai povestit tu, Cătălina, de Jupiter-Saturn, că și această conjuncție, asta se întâmplă odată, să ne aducem aminte, odată la 20 de ani, și această conjuncție este foarte, foarte importantă, după care, ia, mai spune-ne tu. Practic toate ciclurile planetelor grele sunt importante, atât individual cât luate și în combinație, da? Și ciclul Saturn-Pluto și ciclul Jupiter-Neptun, da? Toate sunt importante pentru că în funcție de timpul în care au loc, contribuie fie individual, fie în combinație la progres, la schimbare de paradigmă, ca să spun așa. De exemplu, uite, în astrologia financiară, cu riscul de a mă repeta, cel mai important ciclu este cel al lui Saturn și Uranus, care durează aproximativ 45 de ani. Deci la fiecare 45 de ani să înțeleg că trebuie să se întâmple ceva. Da, și uite ce vreau din trecut, da? O luăm așa, în ordine
descrescătoare oarecum. Ultima conjuncție a avut loc în 1988, iar în preajma acelor ani am avut căderea zidului Berlinului în 1989, am avut crahul pieței americane din Luna Neagră din 1987, protestele suprimate din piața Tiananmen din China. Între 1917 și 1921 a fost un aspect de opoziție și atunci a fost gripa spaniolă, sfârșitul primului război mondial, Revoluția bolșevică din SUA și, destul de important, femeile au câștigat dreptul de vot în Statele Unite. Deci acolo s-au schimbat lucrurile din punct de vedere financiar. Am înțeles. Exact, și financiar. Da, dar uite Uranus, da? Caracterul lui Uranus de revoluție, de noutate, energia lui Uranus în opoziție cu energia lui Saturn, care dorește, nu știu, e Saturn asociat cu conservatorismul sau timpul, regulile. De asemenea, la cuadratura din 1928-1933 ne-am confruntat cu marele crah, da, crash-ul de pe Wall Street, care a dus la marea recesiune și marea recesiune Când din Uranus era tot în Taur. Bun, exact. Că tot ai adus aminte. Hai să discutăm de vremurile acestea. Hai să ne uităm, uite, în bursa din New York. Că e clar că ce se întâmplă acum cu Ucraina, cu toată nebunia asta, ne va afecta. Deja ne-a afectat, da? Și o să ne mai afecteze. O să te rog să-mi arăți, mulțumesc frumos, uite, Daniel a fost prevăzător și ne-a arătat astrograma. Aceasta este astrograma bursei și sunt tranzitele din acest moment, din februarie 2022, Cătălina. Da. Bursa din New York, lansată pe 17 mai 1792, cu o oră destul de exactă. Avem aici Taur, da? Taur cu ascendent în Leu. Deci vedem aglomerarea de planete, Soare, personalitatea bursei, într-o conjuncție cu Mercur, zeul, planeta comerțului, în aceeași zodie cu Venus, asociată cu banii, cu Venus în domiciliu, în Taur. Deci și mijlocul cerului. Mijlocul cerului care vine într-o astrogramă natală arată predispozițiile în carieră. Deci avem clar un puternic marcaj pe finanțe, pe active, pe bunuri, pe tot ceea ce ține de tranzacționarea bunurilor și activelor financiare. Iar cu ascendentul în Leu, bineînțeles, bursa de la New York, care a fost mereu în centrul lumii, da, pentru că America a fost una dintre marile putere ale lumii, în continuare, mă rog, este să vedem cât va fi, pentru că Statele Unite trec acum prin Revoluția lui Pluto, spun eu. Exact, Revoluția lui Pluto, schimbare majoră, deci ne așteaptă vremuri chiar interesante și se spune că this is living history, da? Când trăim istoria. Da, și ce vreau să spun, ascendentul în Leu este în centrul atenției și căutat de toată lumea. Tranzitele actuale avem, bineînțeles, Uranus în Taur, cu nodul nord în Taur, deci fluctuații pe... Deci cel puțin până în vara lui 2023 se vor întâmpla destul de multe evenimente, din ce văd eu, când nodurile vor fi în Taur și în Scorpion, dar pe urmă când o să intre nodul în Berbec, unde e interesant sau nu, această bursă are o conjuncție Luna-Saturn și știi că de obicei în teoria astrologică orice instituție, orice persoană cu lună în Saturn nu are așa mare succes financiar, dar uite că în timp și spațiu lucrurile s-au schimbat în ceea ce privește bursa. Durabilitate, da, și ce mai vreau să spun, eu nu văd acum harta pe ecran, dar Pluto cred că este tot în vărsător. Este în vărsător, asta urma să te întreb, va trece Saturn peste Pluto în următorii 2 ani. Și, dar și Pluto. Dar în și casa Pluto. 8-a avem Jupiter-Neptun anul acesta, deci e tare tricky ce se întâmplă acolo. Cu siguranță noi nu suntem expuși, dar se vor schimba niște lucruri. Bineînțeles, și ce mai vreau să adaug, acum în martie vom avea, bine, asta este peste harta Statelor Unite, aici este în casa a șasea, conjuncția Venus, dar Venus, Marte, Pluto în vărsător.
Venus, evident, asociată cu banii, deci pot fi turbulențe și, mă rog, pe plan financiar și pe această hartă, casa a șasea are legătură și cu banii, da? Deci să înțeleg că nu doar acum în februarie, dar și în martie, cât de mult ne influențează evenimentele sociopolitice din acest moment? Cătălina, cum vezi tu tranzitele în această hartă în perioada următoare? Cum ne influențează pe noi, să zic așa, România sau în general? În general, că îți dai seama, de la bursa asta se schimbă totul în lume. Păi, ce să zic, transformare, ne putem aștepta la volatilitate pe piețele internaționale, imprevizibilul, da, apropo de Uranus și, bineînțeles, în funcție de, va fi un efect de domino, da, în funcție și de cum escaladează sau ce se întâmplă în Ucraina. Dar dacă ne uităm pe această hartă, vedem că există ingredientele, ce să zic așa, nu neapărat a unei surprize, dar lucrurile se schimbă, mai ales în preajma datei de 6 martie, cum spuneam, pentru că acea conjuncție Venus-Marte-Pluto este peste Pluto din harta Statelor Unite și atunci vom vedea și, bineînțeles, Statele Unite oarecum dau tonul la ceea ce se întâmplă și un volatilitate acolo sau un crah, da, o schimbare pe piața bursei de la New York antrenează schimbări și la noi în România și peste tot, pentru că piețele sunt interconectate. Da. Totul este global acum. Hai să mergem la bursa noastră de valori, să nu mai vorbim. Așa că mă uitam în astrogramă chiar acum în timp ce tu discutai și am văzut aici niște aspecte. O să te rog, Daniel, să ne dai astrograma bursei de valori din București. Mi-ai zis tu redeschiderea din 1995, adică de 21 martie 1995. Cătălina, vreau să spun și eu câteva lucruri din ce observ aici în astrogramă. Văd un soare în berbec, care cu siguranță va fi tranzitat anul acesta. Văd o lună în scorpion, care va primi un careu de la Saturn anul acesta. Așa, văd un Venus în vărsător, peste care va trece un Saturn anul acesta. Văd aici aceste planete în pești, peste care conjuncția Jupiter-Neptun de anul acesta își va face de cap. Deja nu-mi place ce se întâmplă și o să te las pe tine să ne explici cum arată tot ce înseamnă zona financiară în România în perioada următoare. Da, în primul rând vreau să spun că aceasta este o hartă solară, da, deci fără oră, și aici utilizăm de obicei teoria lui Sam McWriter, care spune că analizăm harta unei companii plasând soarele în casa întâi sau pe cuspida casei întâi. Deci ne vom referi doar la aspect, da, ne referim la aspectele planetare, dar bineînțeles și la case. Cum spuneai și tu, soarele este în berbec, nu pot să remarc luna în scorpion, în aceeași zodie ca luna din harta României. Da, bineînțeles, casa 10-a și planetele din Capricorn. Știi cine mai are luna în scorpion? Un mare domn foarte priceput în tot ce înseamnă bani în România, domnul Muguri Sărescu, țin să vă spun. Deci încă un match, ca să zic așa, o potrivire, da, bursa de valori, așa. Într-adevăr, Venus în vărsător, Saturn, Mercur în pești, în casa a 12-a și cu conjuncția care va fi acolo, Jupiter-Neptun, deci pot fi lucruri ascunse pe care noi nu le știm, da, pot fi jocuri de culise, așa. Și să vedem. Bun, și avem nodurile în tranzit pe axa financiară, da? Nodul Nord în Taur, nodul Sud cu luna acolo în. Deci practic este o inversare a nodurilor. Cătălina, da? Ce ar trebui să facem noi anul acesta din punct de vedere financiar? Să fim mai chibzuiți, să mai punem bani deoparte, să nu mai cheltuim aiurea, să fim mai pragmatici, să, nu știu, explică-ne, te rog frumos, uitându-te tu la astrograma asta și gândește așa la orice român care se uită la noi și vrea să înțeleagă așa. Ce fac eu anul acesta? Îmi închei datoriile? Nu mai fac credite? Ce fac? Tot din ce ai spus tu și da, de ce? Pentru că, într-adevăr, conjuncția Jupiter-Neptun, Neptun este asociat cu inflația în astrologia financiară. Bun, și mai aflăm ceva, asta voiam să aud. Deci da, este dita mai inflația și astrologic, nu doar
financiar. Exact. Și cum bine știm, inflația e galopantă, se zice că în a doua parte a anului va fi de două cifre, n-am mai avut de foarte multă vreme o asemenea inflație. Într-adevăr, aș recomanda sau educația financiară. Eu țin foarte mult la acest lucru. Eu fac parte din generația care s-a autoeducat financiar, n-a avut, să zic așa, mijloacele necesare la început sau... N-am avut educația. N-a știut nimeni să ne învețe lucrurile astea. Trebuie să învățăm noi acum. Și uite, când avem asemenea tranzite, să le explicăm oamenilor. Nu este neapărat cel mai bun să investești probabil într-un credit. Nu este cel mai, adică să-ți faci un credit imobiliar. Nu e neapărat cel mai bun an să-ți faci un credit imens pentru nevoi personale, doar dacă ai ceva urgent. Adică trebuie să avem multă, multă grijă anul acesta din punct de vedere financiar. Da, și atât la nivel individual bănuiesc, dar și companiile bănuiesc că sunt oameni care se uită la noi și care au companii și vor să știe care este bugetul meu pentru investiții. Adică îmi pot permite anul acesta să fac și investiții sau trebuie să mă țin de salarii, de plăți, de facturi, de toate acestea. Bineînțeles, ce spuneam mai devreme la începutul emisiunii, Uranus în Taur, da? Taur este asociat cu resursele și transitul nodului nord. Deci, practic, acum suntem puși în fața faptului de a regândi ideea de resurse, da? De a găsi alte resurse. Se vorbește de, nu știu, resurse regenerabile, pentru că, uite, energia este scumpă, petrolul, deci... O redefinire a ideii de resurse. Și atunci, cum ai spus și tu, când vorbim de împrumuturi, că e vorba de persoană fizică, că e vorba de persoană juridică, într-adevăr să ne gândim de două ori dacă avem nevoie de acest lucru, să facem un cash flow, un plan de business cât mai precis și să... Într-adevăr, să ne planificăm banii, să nu mai cheltuim atât de mult. Noi am fost în ultimii ani o societate bazată pe consum și atunci... Și ne va dăuna foarte mult dacă o vom ține la fel, cel puțin anul acesta. Cătălina, mai am o întrebare așa la finalul acestei emisiuni, că vreau să vorbim despre pensii. Că e clar că lucrurile nu vor mai fi... Tu ne-ai zis doar de Bitcoin mai devreme, de 2025, 2026, 2031. Dar eu cred că nu vorbim doar de criptomonede aici. Acele aspecte financiare cred că se vor reflecta și în tot ceea ce înseamnă sistem de pensii și asigurări sociale. Și vreau să le spunem oamenilor că e cazul să înceapă să se gândească, exact cum spuneam, și la alte surse de venit sau să înceapă să găsească altfel de pensii. Sau, nu știu, alte domenii în care să investească, fie că vorbim de pensiile private, știu, de pilonul 3, fie că vorbim, iată, de fonduri mutuale, fie că vorbim de tot felul de investiții, adică trebuie să, mă rog, să le recomandăm, le spunem că peste 10, 20, 30 de ani, cel puțin generația noastră, nu o să mai beneficieze de pensiile de care beneficiază, cel puțin din punct de vedere astrologic, văd că și specialiștii spun același lucru, nu o să mai beneficieze de aceleași pensii de care beneficiază în momentul ăsta părinții sau bunicii noștri. Bineînțeles, da. Da, în opinia mea, eu cred că piața asigurărilor se va dezvolta. Se va dezvolta de ce? Pentru că, așa cum ai spus și tu, noi nu vom, există posibilitatea să nu beneficiem de aceleași pensii pe care le au părinții și bunicii noștri și atunci, automat, suntem nevoiți să căutăm... să nu ne punem ouăle în același coș, cum spuneam mai devreme. Pe de o parte. Pe de altă parte, educația financiară se dezvoltă, da? Noua generație care are acces la resurse pe internet, există persoane care oferă informații despre asta și educație financiară și atunci capătă informație și realizează că e nevoie să pună bani deoparte sub o formă sau alta, că e vorba de asigurare de viață, că e vorba de, nu știu, asigurarea imobililor, nu vreau să zic acum, dar a trecut ceva timp de la ultimul cutremur și dacă avem o casă luată pe credit, este foarte bine să fie și asigurată. Sau mai important, dacă nu e luată pe credit, e bine să fie asigurată tocmai în eventualitatea unui potențial cutremur. Orice hazard, adică vom mai avea de a face cu tot felul de aspecte. Adică nu vrem să speriem lumea că nu facem asta, codul deontologic nu ne lasă, dar noi statistic ne asigurăm să le spunem oamenilor ce vedem acolo. Deci cu alte cuvinte, tu ne recomanzi să căutăm și alte surse, alte domenii în care să investim.
Bineînțeles, și să știi că la orice vârstă putem învăța. Adică faptul că, nu știu, ne pregătim să ieșim la pensie, nu înseamnă că, nu știu, nu mai învățăm. Și apropo de harta natală și de marcaj, da? Poți să înveți oricând, adică poți să fii, nu știu, poți să fii berbec sau taur, dar poți să ai un ascendent în gemeni care te predispune la a acumula informație, la a fi autodidact. Cum am spus eu recent, conjuncția Jupiter-Saturn din Vărsător, care s-a petrecut în decembrie 2020, are mare impact în tot ce înseamnă reconversie. Indiferent exact. De vârstă și de experiență, o poți lua de la capăt într-un domeniu în care nu te-ai fi gândit niciodată, adică indiferent de faptul că poate ai avut de a face cu tehnologia, cu digitalizarea sau nu, o poți, la 50, la 60 de ani, poți învăța. Poți prinde alte informații, îți poți da seama, te poți juca cu piețele financiare, te faci trader, te bagi la bursă, începi să citești, adică e o perioadă foarte bună pentru toată lumea. Deci, cu alte cuvinte, Cătălina ne-a spus, nu vă mai gândiți doar la pensii, gândiți-vă și la alte resurse. Cătălina, îți mulțumim mult de tot pentru informațiile pe care le-ai adus despre Bitcoin și despre criptomonede și mai ales despre faptul că oamenii își pot da seama că tranzitele planetare, mai ales planetele transpersonale și transgeneraționale, au un mare impact în ceea ce înseamnă evoluția financiară a acestei planete. Există oameni care lucrează la bursă și care studiază astrologie sau astrologi care s-au angajat la bursă după ce au învățat astrologie pentru că și-au dat seama că pot corela oarecum schimbările acestor planete foarte importante. Îți mulțumim mult de tot și să știți, cu Cătălina mai urmează o emisiune despre tot ce înseamnă vocație și zona profesională într-o astrogramă natală. Și eu îți mulțumesc, Daniela. Mi-a făcut plăcere să fiu la voi invitată și îți urez mult succes și sper ca informațiile să fie de folos telespectatorilor. Mulțumim! O zi bună!